Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou videoclip cu Minecraft. Astăzi o să ne jucăm o hartă, să zicem, puzzle alături de Calico, care se numește Sub-Zero. Oh, what? Cred că am stricat asta. Ok, lasă așa. Da, chiar, pentru că e o hartă puzzle, să facem și un puzzle aici. Ok, acum hai să încercăm să-l fixăm la loc, Calico. Să-l facem cum era. Eu refac marginile, tu, de fapt, hai că refac eu scrisul, tu refaci marginile. Facem un puzzle aici. Eu și cu Calico. Nu cred că trebuia să se poată întâmpla asta, dar dacă tot se poate, de ce nu? Așa. Și hai să-i dăm play, așa. Și facem o rundă eu, o rundă Calico. Hai, eu încep. Trebuie să punem acest cubuleț pe blocul de gold. Hai să începem. Hai, Calico. Rândul tău. Ăsta e tutorialul, ca să zic așa, că vedeți și voi, e super simplu. Și acum eu. Dă-i. Hai, Calico. Abia la nivelul 10 pe acolo încep chestiile grele. Calico s-a jucat un pic, cred. Da, e rândul meu. Așa. Hai, Calico. Calico a descoperit harta, așa că să-i mulțumiți lui dacă vreți să-i mulțumiți. Haide. Dă-i. Chiar dacă el nu poate să facă video pentru că se joacă de pe Xbox și el face videourile de pe tabletă, din câte știu. Da, cum faci și tu. Ba, eu fac și de pe laptop. Da, cu Five Nights at Freddy's. Și cu Spore. Și o să fac azi, oameni buni, și un video cu Minecraft Dungeons. Nu o să meargă cine știe ce, pentru că n-am eu cel mai performant laptop. Așa. Succes! Puteți să-i dăm și previous. Haide, Calico. What? Da, chiar ți se schimbă într-o undiță. Uitați, s-a schimbat într-o undiță pentru o fracțiune de secundă. Stai așa. Nu, mă, tu cum ai dat totul? Eu apăs click dreapta. Haide. Scuze că încă n-am reușit să scap de acest cerc enervant, care e enervant și pentru mine. Așa. Hai, Calico. Nivelul 6. Și dacă apăsați pe butonul reset, se pune ăsta înapoi dacă v-ați blocat sau ceva. Hai, Calico. Așa. Tâng. O să încercăm să terminăm harta. Dacă e mai lungă, o să terminăm în 2 episoade sau poate mai multe dacă e chiar mai lungă. Deși nu. Ce-ai făcut? Nu. Așa. Așa. Move. Trebuie să stau pe blocurile invizibile ca să funcționeze. O să mai facem hărți de-astea, dacă vreți. Este prima, pentru că eu nu știam cum să caut hărți și... Dar Calico aparent știe. Haide, Calico. Calico, hai. Și bam. Succes! Suntem la levelul 7, cred? Da, levelul 7. Asta e mai ciudat. De fapt, nu, e super simplu. Aici, cred? Da, aici. Este. Dacă îl ducem... Uite, pe aici. Pe aici. Da, chiar. Haide.
De toate blocurile astea și... Exact. Tadam, tadam. Tadam. Asta e. Cred. And move! Gata, m-am prins. Da. Uite. Chiar dacă am mai făcut mapa, am uitat. N-ai mai făcut-o. Hai. Da, gata. Level 10. Move. Tâng. Pac. Gata, m-am prins. Pe aici. Așa mă gândeam și eu. Pe aici, după aia pe acolo. După aia... Și acum... Dar ce tare se aude la final. Știu. Hai, Calico, tu. Am mai făcut nivelul ăsta. Eu la 12 m-am blocat. Hai. Da. Cred că știu. Stai să-i dau reset. M-am prins. Stai. M-am prins. Pe aici. Hai că ăsta nu e chiar așa de greu. La asta m-am blocat eu. Chiar n-am înțeles cum să-l fac. Cred că... nu e chiar așa de greu. Acum mi-am dat seama. Băi, dar de ce sunt toate în furii rând? Nu e de greu, ce zici? Da, acum mi-am dat seama. Pe la 12 sau pe la 13 m-am blocat. Aici m-am blocat, aici. Acum mi-amintesc. Scuze, hai, rândul tău. Ți-am zis că m-am blocat pe la 12 sau 13. M-am prins cum e. Haide, Calico. Uite, așa. Te-ai prins? Da, chiar. Haide. M-am prins, mă. Unde e blocul? Oameni buni. Stai. Oameni buni, revin imediat. Oameni buni, am revenit și am descoperit eu cu Calico încă un puzzle. Hai să-l rezolvăm. Ăsta nu e la fel de greu. Bine, nici ăla nu era, cine știe ce greu. Băi! Hei! Așa. Ăsta a fost tu. Da. Tot ăsta? Ok. Nu e greu. Hai, nu e greu. E ușor. E ușor. Easy money. Nici toate. Niciunul nu e chiar așa de greu. Hai. Tu. Rândul tău. Oh my god. Stai, n-aveam bățul ăla în mână. Ce băț visi. Păi dacă te duci în inventar, vezi că poți să craftezi un carrot on a stick. Și ăla e stick. Da chiar! Ce ești tu?
Ba nu, nu-i stick, că se numește Keratinol stick, dar că de fapt este undiță. A, bă, Știi, nu? chiar da. A, da, e undiță. Eu m-am prins pentru că face și efectul ăla de undiță. O, nu, Mhm. ce-am făcut? Haide, hai Calico. Asta e că m-am prins cu mine, cred. A, gata. Gata. Uite. Pe aici. Și pe aici. Pe aici și acum ce? Ah! Nu. Uite. Trebuie să spune că mi-am dat seama acum. Și eu! Gata! Gata, mă! Nu așa, mă! Mamă! Gata, mă, haide. Nu! Ba da, uite, te duci aici, lovește. Bă, da, băi, scuze. Aoleu, you big fat noob. Păi nu, da, nu. Eu fix asta vreau să fac, doar că da. Doar că da. Așa. Don't lose your pen. Asta e simplă. E simplă. Aha, easy peasy, lemon squeezy. Miau. Mișcă. Level 17. Fă tu pe asta. Câte levele are? Că nu știu. De fapt mă întorc de unde am plecat așa. Unde-i blocul? Ceaca-maca. Nu mai e cu distracție acum, începe greu. Nu neapărat, adică eu pe ăsta gata. Începe să devină puțin mai greu. Hai, Calico. Easy. Easy money. Haide, Calico. Level 18, mamă. Hai să... Jay! Johnniță. Îl bagi aici. Easy money, boy. Easy money. Easy money. Boom. Că uite, dacă te uiți, Calico, uite. Se și vede efectul de la... Uite, ai văzut? Uite, se vede că e undița. Undiță. Oh my god, poți să faci din orice parte. Ce-am făcut? Nu pe acolo. Sau... ăsta e easy. Ba nu e. Ba cam e. Sau ba nu e. Miau. Stai, miau. Dă-te, miau, de aici. Miau. Miau. La level 19. Oare putem ajunge la level 20? Dar cam cât durează ăsta? Scrieți în comentarii dacă putem. Hai să... Bă, dar pe bune acum, pe unde Dumnezeu trebuie? Băi, așa, dai. Nu! Sau ba da, sau ba nu. Wait a minute.
M&M-ul, m-am prins! M&M, mim, A, de ce blocul ăsta? mim, De ce e blocul ăsta fix aici? Mim. Dar poți să-i faci din orice parte, da, uite, fii atent. Uite, Alejandro, uite, poți să-i faci din orice parte, dar dacă te uiți într-o direcție, uite. E mișto, nu? Ce faci? Help. Wow, dar ce bun, ce ajutor bun ne dă. Cred că e un fel de hint sau ceva. Nu, trebuie să-l faci tu. Meme-uri. Vezi că ne-am blocat aici? Stai să-i dau reset, efectiv. Efectiv ne blocasem acolo. Nu, iarăși ne-am blocat acolo. Ba, nu? Ah, Putem să dăm înapoi. Poliția. Pa. explicăm și mie. De ce blocul ăsta e aici? De ce blocul ăsta este aici, unde fac eu, și nu aici? Care chef joc? Wait a minute. Cam cum ar trebui să facem acum? Păi dacă ajungi aici, îl duci aici, easy money, easy money, easy. Păi Dar da, cum și- îl duci aici? Exact! Cum îl duci pe Dumnezeu la Dumnezeu numărul 2? Stai un pic. Vreau să-i dau reset. Oh! Oh! Easy money! Ce simplu era! Eram noi, nu? Lasă-mă pe mine de acum înainte, că m-am prins. Păi da, easy. Easy money. Dar suntem noi nubi. Suntem noi, nu? 20. Level 20 ați scris în comentarii că putem super și ați dat și like și subscribe. Frumos! Nu știu, mie nu prea îmi pasă de subscriber și de astea. Nu-ți pasă? Easy. Easy. Easy money, easy money. De fapt, nu e chiar așa de easy. Oh my god. Dar mai știi la primul nivel. La primul nivel era prea simplu. Pe Primul bune, nivel. eu rezolv puzzle-ul ăsta în timp ce tu faci acolo chestii. Adică sarul să și joci. Haide, Calico. Bine, Alejandro. Fă chestia aia. Păcat, dar de ce nu ne putem lovi? Pentru că suntem pe adventure mode. Atunci de ce nu ne apare inimile? Și până și pe adventure mode ne putem bate. Da, ia, pe ce game mode suntem? World name Sub-Zero. Ah, adventure. Adventure. Ce-mi zis? Cum adventure? Hai, fă ceva! Bine, mâncam și eu un burger. Ete, da. Haide, mă! Te sun după pe FaceTime și ți arăt burgerul. Haide! I'm Speedy Gonzales. I'm Speedy Gonzales. Ba, nu! Nu!
că m-am prins, cred că m-am prins. Dă-n așa, stai aici, nu, stai, nu mai fă. Stop, mă! Speedy Gonzales. Stai și nu mai fă nimica. Am Speedy Gonzales. Ba, nu ajungem fix în același loc. Cum miaul meu trebuie... Oh, e easy! E easy! Oh. Ce ziceai? M-am prins! Scuze, oameni buni, că am țipat. M-am prins! Lasă-mă, lasă-mă! Nu! Nu, pe acolo! Lasă-l! Da, lasă-l! Calico, stai! Easy money, boy. Ha, de ce nu mă las să fac nimica? Fă-l tu pe ăsta dacă ești. Am pus pe muncă. Ce stau aici, mănânc un burger și mai la Alejandro. Fac de chile. Easy. Gata. Haide. Dar mâncam un burger. Dar câte levele sunt? Nu știu. Haide. 100. Haide. Bine. Cred că mai facem, să zicem, 10 levele și încheiem episodul. Haide. Am mutat. Ba nu te-ai blocat. Am zis am mutat. Oh. And how do we do this now? No. M-am prins. Dar unde-i măcar... A, uite. Sunt deșteptul familiei. Ce faci, Gigele? A, ăsta e... Oh my god. Ce? Ce-a fost? Oh my god. Oh! Focuri, what the heck? Ce faci? A, m-am prins. Oh my god, cât de greu e, stai. M-am prins, care e chestia? Oh my god. Tu nu vezi că se mișcă amândouă la fel? Ai. Mama e doar unul. Cred că s-a blocat ăsta. Da, s-a blocat. Oh my god. Ah, easy. Easy. Nu, vezi așa. Easy money, bro. Easy. Dar se mișcă în același loc. Da. Face mai greu. Oh, nu se ciocnesc! Oh my god. Oh, GG boy. Just a better player. Cine se uită la Tico să dea un like. Ba nu. What? De ce ai dat? Oh my god, nebunesc. M-am prins cum trebuie făcut. Nu mai da reset. Eu doar un pic aici. Poți să mă ajungi și pe mine, Calico? Poate. M-am prins cum trebuie să fac, dar nu știu cum. Hai să ne întoarcem. Deci, îi avem pe ăștia doi tipi. Mamă! Mamă, ce
ce m-am prins! Mamă, ce m-am prins! Bă, nu-i corect. Nu, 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 nu! Am stricat toată chestia. Reset. M-am prins, nu! Nu trebuie așa. Nu trebuie așa. M-am prins cum doar nu fă nimic. Stați un pic. Trebuie... scuzați. Miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Și acum deu. Bebeu, bebeu, bebeu. Te-ai prins? Bebeu, bebeu. Cred că nu m-am prins. Asta e logic. Oh. Oh, I'm a nab. Oh, wait. Yes, I am a nab. Trebuie să le facem să se cioconească. Acum. Gata. Te-ai prins? Gata. Văd acum, văd totul. Mamă! Oameni buni, ajungem la level 30 și încheiem videoul că e cam lung. Vedeți, e cam lungă harta. Dita mai lungă. Ce zici? The big fat move. Și acum ce? Ia uit. Cine a zis Techiwaki? Techiwaki! Haide. Păi acum, Doamne ferește, facem. Ce faci? Știam cum. Am văzut. Atunci refă tot asta. Și acum ce? Parcă ziceai că știi. Am uitat. Da. Sunt prost. Eu cred că știu cum. Băi! Două level și încheiem episodul. Jang. Symbole. Fuck you. Symbole. Fuck you, bitch. M-am prins! Ba nu m-am prins. Trebuie să ajungă aici și după aia aici. Cred că m-am prins cum trebuie. M-am prins cum trebuie! Și nu așa. Big fat noob. M-am prins cum trebuie. Ia, dă stai un pic. Dă-te.
Două blocuri pe un drum. Sunt lungi. M-am prins! M-am prins! Stai. Bă, m-am prins, mă, m-am prins! Zi tu de nu m-am prins. Nu te-ai prins. Și acum... Cum îl băgăm pe tipul ăsta? De fapt da. And now move. Success. Suntem la level 29. Mai facem... Oh, wait, that's cool. I got this. I don't think I got this. What the? No! No! Chicken bake, chicken. I'm a little chicken. You bitch. Bliciu. Stai! Stai! Oh. Așa. Calico. And now what do we do? Hai să ne uităm. What? Ce e în capul lui Calico? Am revenit. Ok, haide, ne ajuți? Stai. Acum avem două cubulețe, e mult mai greu. Poate ajungem să avem și 10 cubule. Aoleu. And now what do we do? Oh. That's cool. But now what? Dar cum l-ai pus aici? Cum l-ai pus aici? Nu mai știu. Pe bune! Nu, bune. Oh, wait a second. If I put it here, that... What? Oh! Suntem niște nobigrași. Sau? Nu, suntem niște porcule! Stai. Wait a minute. Un minut? Nu vreau să aștept un minut. Wait a puppy! What? Oh. 5. F5. Haide, Calico, că eu mă uit în capul tău. Calico, haide! Calico! Oameni buni, revin imediat. Oameni buni, am revenit și m-am gândit să-l lăsăm așa, pentru că numele meu este Alehamst 29 și suntem la level 29. Deci, o să completăm, o să facem continuarea într-un alt video. Sper că v-a plăcut. Pa, pa!